3, 2, 1. Bă, nu filma, bă, boule! Bă, boule, ți-am zis, am apăsat pe butonul de oprire când am vrut să-l pornesc. Du și sari. Mi-a paralizat piciorul. Poți să-ți paralizezi și capul, du-te și sari de nou. Nu m-a sărgat. Zâmbești la cameră. O zâmbesc la măta. Hai, bă, Căsâneanu, că toată lumea o să te recunoască. Bă, nu. Tocmai ți-am zis numele. Numele ai zis pe tot. Căsâneanu Claudiu. Numele ai zis pe tot. Din clasa 8-a C. Mă, taicioară! Nu te dreacu de ce-am mâncat mie sloboză. Oprește telefonul. Oprește telefonul că mă apă în gâtul. Gata, l-am oprit, l-am oprit. Te simți bine, mă? Nu, deloc. Bă, acum era tare să cazi în stil șpagat.